înregistrăm un video tutorial cum poți să-ți cumperi un pachet în Trust Investing. Deci mergem aici în partea stângă unde pune pachete și vedem că poți să cumperi pachete Diamond, deci acestea sunt pachetele care le cumperi și le lași un an de zile și îți dă de 3 ori, sau poți să cumpărăm și VIN. Deci hai să cumpărăm aceste pachete care în fiecare lună poți să reinvestești. Deci poți să cumperi un pachet de 300, da? De 100 de exemplu. Noi să luăm cel mai ieftin, de exemplu, cel mai ieftin pachet cu 15 dolari. După cum vezi, poți să cumperi chiar și unul de 100.000, da? Deci cumpărăm un pachet de 15 dolari, de exemplu, și poți să îl cumperi cu Trust Coins, Coin Payments sau pagar cu saldo, adică să plătești cu saldo pe care îl ai. Poți să ai, de exemplu, saldo transferit, adică pe care ți l-a transferat un coleg, sau să plătești cu saldo disponibil. Și aici unde punem saldo disponibil, să spunem 15, da? Atât costă un pachet și dăm procesar pago. Deci vedem că s-a realizat această plată în mod corect. Mulțumesc!